Salutare lume și ne am găsit la un episod de vloguri. Astăzi vreau să vă arăt cât de frumos este afară. E foarte frumos afară, este foarte cald, chiar foarte cald. Și soarele ăsta mă enervează, îmi strică ochii, mi arde. Da, deci astăzi am vrut să fac un episod, pentru că n-am mai postat de mult. Pentru că n-am mai postat de mult și chiar am vrut să mai postez. Pentru că am avut probleme cu școala, prea multe lucrări, mai multe chestii, știți și voi cum e școala acum. Eu sunt din Ploiești și școlile din Ploiești sunt puțin mai grele. Dacă uite, să faceți comparație, școala din Ploiești, o școală oarecare și o școală din Slănic. Se compară? Logic. Școala din Slănic este foarte frumoasă, deci nu știu, te învață mai multe lucruri, dar nu e așa de grea. Iar la Ploiești te învață prea multe lucruri și este foarte grea. Sper să nu mă vadă lumea. Sper să nu mă vadă. Că la înălțimea asta este foarte periculos. Așa. Deci astăzi am vrut să fac episodul ăsta neapărat pentru că de-abia așteptam. Și o să mai revenim tot cu un nou episod, dar nu o să vă spun. Și ca să nu vă spun, să nu vă spărați că nu prea pun multe videoclipuri. Și uite, astăzi am propus să vă spun vouă că zilnic o să punem câte 2 videoclipuri. Dar încercăm. În zilele de școală, cum ar fi lunea și vinerea, între luni și vineri, nu cred că pot să pun mai multe videoclipuri decât nu pot, nu știu. O să încerc, o să mă chinui, dar posibil să nu pot. Deci sper să nu vă supărați pentru că fac chestia asta, dar o să facem nu numai vloguri, o să facem și challenge-uri, și alte provocări nebune, dar deocamdată nu s-a mai strâns. Și încercați și voi să scrieți mai multe provocări nebune pe canalul meu de Facebook, o să vă dau în descriere. Pe canalul meu de Facebook, să dați acolo, căutați, mi-am scris eu, provocări nebune, e așa un text foarte lung, știți? Și acolo dați la comentarii, scrieți acolo orice vreți voi, dar nu nebune, nu foarte nebune. Cum ar veni, nu știu, dar uite pe blog. Eu nu m-aș arunca. Acum sincer, nu m-aș arunca. Ascultați, cred că am văzut și degetul meu. Da, deci atât, sau de ceva. Să uitați acolo un avion. Dacă-l vedeți, nu știu. Ați văzut? O să mă uit și la video, ia. Așa trebuie să se vadă. Nu știu dacă s-a văzut, dar mă rog, cred că v-am arătat. Lasă să se vede, oricum. Da. Și cam atât și cu episodul ăsta, dacă a plăcut, apăsați un like. Eu am fost Vlad și ne vedem data viitoare. Data viitoare.